Prefectul de Hunedoara, Călin Marian, a avut o întâlnire cu managerii spitalelor din județ și cu alți factori responsabili din domeniul sănătății. În urma discuțiilor purtate și în contextul creșterii ratei de infectare cu SARS-CoV-2, care este la nivel județean de aproximativ 6 la 1000 de locuitori, s-au găsit soluții pentru suplimentarea capacității spitalelor hunedorene cu 80 de paturi pentru bolnavii de COVID-19. Este o situație îngrijorătoare în ceea ce privește creșterea incidenței la nivelul județului Hunedoara și în special în orașele mari ale județului nostru. Este vorba despre Deva, Hunedoara, Petroșani. Am convocat toți directorii de spitale din județul nostru ca să vedem cum vom găsi soluția privind creșterea numărului de paturi pentru COVID. Din discuțiile care le-am avut, a reieșit concluzia că fiecare spital poate să crească puțin cu puțin și s-a decis ca pe total județ să mai avem încă 80 de paturi în plus. Dată fiind situația actuală a incidenței crescute a numărului de hunedoreni infectați cu SARS-CoV-2, prefectul Călin Petru Marian a solicitat managerilor unităților spitalicești să ia toate măsurile pentru a asigura desfășurarea actului medical necesar atât în situația actualei pandemii, cât și pentru ceilalți hunedoreni care trebuie să fie tratați de alte afecțiuni. Rămâne însă problema paturilor de la ATI, chiar dacă numărul acestora s-a suplimentat cu 6 la Spitalul de Urgență din Petroșani pentru bolnavii de COVID-19. Problema cea mai mare este la ATI. Încercăm să vedem ca toate cazurile să fie dezbătute și vorbit cu oamenii ca să meargă în prima fază la spital ca să nu ajungă într-o stare gravă și să fie internați pe ATI. La ATI am reușit să mai facem săptămâna trecută încă 6 paturi la Spitalul Municipal Petroșani. Tot în contextul combaterii răspândirii SARS-CoV-2 în județ, începând de astăzi, 13 octombrie, s-a redeschis punctul de vaccinare anticovid de la Parcul de Afaceri din Simeria, care va funcționa zilnic între orele 8 și 20.